Bun găsit, dragii mei, la horoscopul aferent lunii octombrie. Vă invit să-mi rămâneți aproape în cele ce urmează pentru a afla cum vă vor influența evenimentele acestei luni parcursul. De asemenea, vă invit să urmăriți și videourile aferente zodiei în care aveți ascendentul și zodiei în care aveți luna amplasate în hărțile voastre natale. Dragilor, vă reamintesc faptul că acesta este un horoscop general, prin urmare tratați-l ca atare, iar dacă doriți o analiză astrologică individuală, personalizată, atunci vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi. Așadar, dragii mei, mă găsiți pe site-ul menționat, dar și pe paginile de Facebook, Instagram și TikTok cu Terapie prin Astrologie, iar pentru cei dintre voi care încă nu v-ați abonat acestui canal, vă invit să faceți acest lucru chiar acum și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Haideți să vedem ce v-a pregătit luna octombrie. Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Berbec, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii octombrie. Dragilor, acest videoclip este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal. Pentru voi, începutul de lună vine încărcat cu provocări, atât în segmentul relațional, ale relațiilor amoroase, cât și ale relațiilor cu copiii, acolo unde este cazul. De asemenea, puteți avea ocazia ca pe parcursul acestei luni să vindecați anumite tipare, anumite mentalități, anumite răni din copilăria voastră primară, din relația voastră cu părinții. Asta pentru că în data de 2 octombrie avem eclipsa de soare din semnul opus vouă, din zodia Balanță, unde va avea loc faza de lună nouă. Ceea ce înseamnă că este un moment foarte bun în care avem nevoie să reflectăm asupra relațiilor din viețile noastre. Așa că, în cazul vostru, a venit momentul să vă desprindeți mult mai clar, mult mai vehement de tot ceea ce vă leagă de trecutul vostru, de tot ceea ce vă leagă de experiențele care poate au lăsat în urma lor un anumit nivel de suferință, un anumit impact emoțional. Iar acum a venit momentul în care să acceptați că lucrurile acestea au trecut și că ele s-au petrecut tocmai pentru ca voi să învățați ceva din toate acestea, astfel încât să evoluați și să fiți mai pregătiți pentru următoarea voastră perioadă de evoluție. Așadar, începutul de lună este foarte intens pentru voi, tocmai din pricina acestei eclipse solare și a faptului că pot fi aduse la suprafață, aduse la lumină în cele din urmă, acele lucruri pe care fie nu vi le-ați recunoscut vouă, pentru că poate nu ați reușit să le vedeți cu claritate, nu le-ați conștientizat, fie nu ați vrut să le faceți cunoscute persoanelor din jurul vostru pentru ca voi să nu fiți judecați. Așadar, focusul va fi pe relații, mai ales pe relațiile amoroase, așa că acolo unde nu există niște baze solide, unde nu există sentimente sincere, unde nu există claritate, asumare, seriozitate, practic lucrurile se pot destabiliza, iar în unele cazuri se pot finaliza. Deci pot exista anumite finaluri în relațiile care se clatină, care nu au un fundament solid și care nu se bazează pe sentimente curate. În relația cu copiii pot ieși la suprafață, deci acolo unde este cazul pentru cei dintre voi care aveți copii, pot ieși la suprafață rănile voastre și mai intens și puteți avea niște conștientizări puternice legate de modul în care voi, în mod inconștient, transpuneți în relația cu copiii problemele voastre, nemulțumirile voastre, frustrările voastre și așa mai departe. Așa că este foarte important să deveniți mai conștienți de toate aceste lucruri și ulterior să perseverați, pentru că nu este suficient să rămâneți la faza de conștientizare, mai departe trebuie să găsiți soluțiile potrivite, astfel încât să puteți remedia situațiile, să puteți remedia intensitatea acolo unde este cazul și, bineînțeles, să
faceți în așa fel încât să nu perpetuați un anumit tipar de gândire, un anumit tipar comportamental care pentru voi a fost toxic, nociv, să nu-l repetați și voi cu copiii voștri. Deci un început de lună intens, un început de lună care vine cu multe conștientizări, cu posibilitatea de a încheia anumite relații care nu vă mai sunt benefice, cu posibilitatea de a încheia anumite sau de a pune punct anumitor mentalități negative, a unor tipare, așa cum v-am spus, comportamentale greșite. Dar vă atenționez cu faptul că aceste lucruri nu vor fi ușoare și că vor veni la pachet cu diverse provocări, cu diverse stări, cu diverse frământări interioare. Nu au cum să se petreacă super lin decât acolo unde s-a lucrat foarte mult cu sine, unde există în spate o muncă și un bagaj de cunoștințe foarte serios în direcția asta de autocunoaștere. În rest, cu siguranță vom resimți cu toții această eclipsă solară, însă, așa cum am spus, pentru voi este cu impact direct, pentru că se află în semnul opus vouă și eclipsele au legătură directă cu nodurile lunare, iar axa nodurilor lunare actualmente se află în semnul vostru și în semnul balanței. Nodul nord, adică direcția, scopul, menirea, se află în zodia voastră, iar nodul sud, bagajul karmic și legătura noastră cu trecutul se află în zodia balanță. Prin urmare, da, sunteți direct influențați de acest eveniment astral vedetă la începutul lunii. Fiți cu băgare de seamă. Pe parcursul primei părți s-a tot auzit un sunet de salvare, da, aveam geamul deschis. Așadar, fiți atenți la modul în care acționați, la modul în care reacționați. Pentru voi poate că începutul de lună funcționează ca un, să zic așa, semnal de alarmă asupra a ceea ce aveți de corectat, asupra a ceea ce aveți de vindecat în viețile voastre. Așa că, dragilor, pentru mijlocul lunii, lucrurile vor fi cumva la fel de intense, pentru că pe data de 17 octombrie, în intervalul 16-17 octombrie, luna vă va tranzita semnul zodiacal, însă pe data de 17 va avea loc faza de lună plină, da? Chiar în semnul vostru. Așadar, în perioada menționată, veți simți un influx emoțional puternic. Vorbim de o fază de lună plină, așa cum v-am mai povestit, luna plină vorbește despre un apogeu emoțional. Deci avem nevoie în acea perioadă să eliberăm, să dăm drumul la acele lucruri care nu ne mai folosesc. Tot ce am adunat pe parcursul unui ciclu lunar trebuie eliberat pe moment de lună plină. Așa că este bine să faceți un fel de analiză asupra modului în care s-au petrecut lucrurile în viața voastră în luna ce a trecut, însă pentru voi este foarte important să faceți o retrospectivă încă din parcă 8 aprilie, da, acestui an, când a avut loc în semnul vostru zodiacal faza de lună nouă și eclipsa solară din semnul vostru zodiacal. Deci este bine să vedeți ce s-a întâmplat în tot acest interval de timp de aproape jumătate de an, în care au ieșit la suprafață chestiunile pe care le aveți de corectat în relația cu voi înșivă, dar și cu partenerii de cuplu, acolo unde este cazul. Iar pentru cei dintre voi care nu vă aflați într-o relație, în modul în care percepeți ideea de cuplu, în modul în care percepeți interacțiunile amoroase, personale și așa mai departe. Așa că încercați cumva să căpătați o claritate în ceea ce privește parcursul vostru în ultima jumătate de an, pentru a vedea ce răni au ieșit la suprafață, ce anume v-a supărat cel mai tare în intervalul acesta de timp, ce gânduri v-au tot dat de furcă, să spun așa, ce emoții, ce persoane din viața voastră, ce contexte și tot așa. Deci, mijlocul lunii octombrie pentru voi este extraordinar pentru a înțelege mai bine ce se petrece real cu voi. Ați beneficiat și de aceste eclipse care au adus la suprafață fix
lucrurile care trebuie remediate, lucrurile cu care aveți nevoie să lucrați. Așa că înțeleg că nu este neapărat ușor, nu este neapărat plăcut, dar totodată este extrem de benefic pentru dezvoltarea voastră, pentru evoluția voastră, pentru a vă cunoaște pe voi mai bine și pentru a învăța să acționați și să reacționați mai bine la provocările vieții. Finalul lunii pentru voi își mută atenția în segmentul cunoașterii, al studiilor, acolo unde este cazul. Poate veți dori să învățați ceva nou, să vă înscrieți la un curs, să învățați o limbă străină sau pur și simplu să luați contact cu persoane de la care aveți ceva de învățat. În continuare se aude salvarea, nu înțeleg, deci se aude în continuu de când am deschis acest video. Dragilor, nu știu, aveți grijă la sănătatea voastră pe tot parcursul lunii octombrie, aveți grijă la sănătatea celor din jurul vostru, aveți grijă, atâta, asta îmi vine să vă transmit. De asemenea, așa cum vă spuneam, poate că a venit momentul să învățați ceva nou, poate că a venit momentul să vă ocupați mai mult de îmbunătățirea comunicării cu cei din jurul vostru, să fiți mai atenți la limbajul vostru, la relațiile pe care le aveți acolo unde, bineînțeles, e cazul cu frații, surorile, verișorii, vecinii, unde sunt relații tensionate. Ei bine, din nou, acesta reprezintă un semnal de alarmă. Poate a venit momentul să remediați lucrurile, să găsiți o cale de mijloc prin care să aplanați tensiunile sau posibilele tensiuni existente. Poate că a venit momentul să vă învingeți o anumită teamă legată de ideea de nou, de a învăța ceva nou. De asemenea, puteți vedea mai clar care este domeniul exact unde aveți ceva de îmbunătățit în zona aceasta. Poate unii dintre voi scrieți, unii dintre voi vorbiți în fața publicului sau le vorbiți oamenilor sau trăinuiți alți oameni sau sunteți profesori. Indiferent de domeniul de activitate în care activați și dacă domeniul vostru are legătură cu comunicarea, fie scrisă sau verbală, atunci a venit momentul să cumva să vedeți dacă ce mai aveți de îmbunătățit, ce mai aveți de adăugat, ce puteți face mai bine în zona aceasta ca să vă învingeți poate o anumită nesiguranță, o anumită neîncredere. Poate că, nu știu, de-a lungul timpului ați primit anumite critici sau au existat anumite evenimente sau experiențe care v-au descurajat. Acum a venit momentul să înțelegeți că doar voi puteți rezolva această situație prin a învăța, prin a vă deschide către nou, prin a vă deschide către relații potrivite momentului acesta al vieții voastre, prin a socializa și a interacționa cu oameni potriviți nevoilor voastre și din nou cu oameni de la care să aveți ce învăța, dragii mei. Bun, acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Berbec în luna octombrie. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile Oracol. Haideți să vedem ce mesaj au acestea pentru voi, dragilor, în luna octombrie. Ok, stați că au vrut să cadă mai multe cărți. Nu o să le mai amestec. Ok, și s-a întors o carte. Oh, ce frumos! Cartea Vindecătorului. Poate printre cei dintre voi care urmăriți acest video se află medici, asistenți medicali, terapeuți de orice fel, da? Acest card vă spune că aveți darul spiritual al vindecării și dorința de a împărtăși acest lucru cu cei din jurul vostru. Sper că se vede. Nu uitați faptul că voi îl aveți pe Chiron în semnul vostru zodiacal, actualmente este și în poziție aparent retrogradă. Așa că accentul într-adevăr se pune pe autovindecare, dragii mei. În primul rând aveți nevoie să vă vindecați pe voi, ca mai apoi să-i puteți ajuta și pe cei din jurul vostru să se vindece. Dragilor, în speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna octombrie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare! Pa, pa!